Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vreau să fac ciuperci pleurotus pane. Și pe lângă o să vă arăt niște porții de cartofi gratin. Așa și-o cumpărat el ieri, că asta vrea să mănânce. Ăștia sunt ghețați, deci nu îi dezghețăm. Îi punem, am dat cuptorul la 220. Îi punem într-o tavă mică. Sunt numai 4 bucăți, dar sunt suficiente. Hârtie de coc. Și așa congelat îi punem la cuptor. Deci ăsta e direct un moft. Da, dacă asta îi plac, știți că am făcut eu odată. Uitați, vedeți? Și așa îi punem pe tavă, așa înghețați, îi punem la cuptor pentru jumătate de oră. Acum nici nu știu cum vin, cred că e indiferent cum vin. Deci eu ăștia îi dau la copt. Aici îmi fac ciupercile, le curăț, le spăl, le curăț, le aleg care sunt mai frumoase. Apoi, chiar dacă nu le fac pe toate, pot să mai fac și ceva tocăniță sau din ele, sau la o ciorbă băgate. Cotoarele astea nu le băgăm. Nu fac multe pentru că nu le mâncăm, nu de alta. Așa. Le desfac, le spăl puțin. De azi cotorul nu-l puneți că e tare și... Dar sunt foarte bune. Mie îmi plac foarte mult ciupercile pleurotus. Am vrut să-mi pun la murat. Numai dacă când se mai duce să cumpere, să-mi fac un borcan 2 murate. Astea sunt mai mărunte ele, dar nu contează că o să fie bune. Și astea mărunte, dacă nu rămân, ori faceți o ciorbă, ori faceți un sos din ele. Eu am și să fac, cred că pe lângă cartofii ăștia, o să aleg astea mari și astea mărunte o să fac un sos pe lângă cartofii ăștia și ciuperci. Vedem. Acum, eu am adus 3, dar nu le folosesc eu pe toate. Aleg care sunt mai mari. Hai să tai eu asta. Codițele, atât e fain la astea, că nu trebuie să le cureți de coajă, și ale maromii le plac iară. Că iară tot așa nu trebuie să le... Noi folosim, acum vara nu prea, iarna mai mult folosim ciuperci. Chiar i-am zis la Costel că noi iarna mâncăm ciuperci multe. În vara mâncăm salate, mâncăm din astea. Uitați, vedeți, astea mici eu le aleg și o să fac un sos din ele. Așa, atât. Restul aruncăm, căscotoarele. Le trecem printr-un jet de apă, așa, le spălăm bine.
Ele sunt curate, dar parcă nici nu poți să le mănânci dacă știi că nu sunt spălate. Haideți să vedem câte mă aleg eu aici. Contează dacă sunt și mai micuțe, că nu trebuie să nu iasă așa de mare șnițelul. Și astea chiar dacă sunt puține, o să fac un sos lângă exact cât mâncăm astăzi. Așa. Uite așa. Uite, mai avem mai mari. Au fost frumoase, au fost curate. Altădată sunt așa de murdare. Dar astea chiar au fost frumoase. Atât, restul rămâne la sos. Uite, pun și asta. Restul rămâne suficiente și pentru sos. Așa, astea le lăsăm deoparte. Astea o să le tai eu, dar nu le tai mărunt. Adică subțiri. Așa. Și o să le prăjesc, o să pun puțină ceapă și o să le prăjesc. Și peste o să bag eu am un fel de sos. O să vă arăt eu când fac ciupercile ce fel de sos am. Și alea o să bag la final pe ele. Alea merg la șnițele, merg la atât. Eu înghit în sec când văd ciupercile. Mi-atât de mult mi le plac. Și când le văd așa, înghit în sec. Asta e tare. Bun. Asta lăsăm deoparte. Asta băgăm la cuptor, că cuptorul s-a încălzit. Deci ne uităm la ceas, jumate de oră. Așa, aici o să pun eu 3 ouă. Așa. O să pun puțină sare. Adică pot să pun și puțin mai multă. Puțin piper. Deci toate condimentele le puneți după gust. Praf de usturoi. Puneți după gust. Voia dulce. Deci v-am zis, astea le puneți după gust. Așa. O să pun foarte puțin sos de soia. Iară pentru gust. O să începem să mixăm puțin Vedeți, au primit o culoare așa de la sosul de soia. Așa, o să punem lapte, dar unde mi-am pus? Aici. Lapte. Asta depinde câte ciuperci aveți. Ca să facem ca o îngroșală. Și acum punem făină.
Dacă puneți mai multă, mai puneți ori un ou, ori mai puneți lapte. La mine e suficient, deci nici nu mai trebuie. Eu vreau numai să gust de sare, parcă mie mai trebuie un pic de sare. Ok, punem cratița. Da să-mi șterg puțin, că a fost apă în ea. Cratița asta tai de urâtă, dar așa de bine fac în ea și e mare, deci de aia îmi place. Și să vedeți ce repede termin eu meniul de astăzi. Bun. Asta de... Rapid termin eu meniul. Haideți până se încălzește uleiul să nu vă țin. Da, haideți să vă arăt. Acum le trecem prin asta. Eu am lăsat-o mai groasă un pic. Acum, dacă nu vreți să vă murdăriți, faceți cu mănuși, dar eu nu pot. Și la șnițele, dacă fac normale, trebuie să mi le fac cu mâna. Eu aleg întotdeauna care sunt mai faine. Hai să-mi spăl furculița. Și avem la foc moderat, deci să nu fie tare focul, ca ele să se coacă puțin. Așa. Dacă nu vreți așa de gros, mai puneți lapte. Liniștite puteți să mai puneți lapte. Dar o să iasă super. Și cred că mai avem o dată și suficient. Haideți că eu le prăjesc și după aia vă arăt. Haideți să le scoatem acum. Eu am pus un șervețel acolo ca să... Astea sunt bune cât reci, cât calde. Să știți. Și continuăm. Hai să bagă mai multe. Vedeți că eu am mai pus puțin lapte, că a început să se prea îngroașe. Exact ca la clătite. Știți că dacă stă aluatul, atunci se îngroașă. Dar nu e nimic, că am completat. Aici trebuie să ne intre toate. Acum.
De-aia îmi place tigaia asta. O fi acum, o fi urâtă, dar îmi place că e mare și am două la fel, de fapt. Mă trebuie să-l unim puțin, ca să nu intre ce mai avem pe aici. Nu nimic, dacă ele se lipesc, le desfacem noi. Și gata. Uite că mai este una mică. Îmi place mie ponceraiele astea, dar asta e. Ne uităm ce fac și cartofii. Hai să tai aici puțină ceapă pentru bostuna roșie atât de faină și sărăcie că era stricată. Nu am ales din ea. Acum tai roșii pe ăsta, ceapă pentru alea ciupercinele mici care au rămas. Mici, că nu mai am lăsat roșii mari. Dar și avem destule, doamne. O să dinstru un pic ceapa. Normal, pentru cartofi mai avem un sfert de oră. Hai să vedem la astea, să le întoarcem. Terminăm cu prăjitul. După aia facem mai departe. Oricum, până îți gata cartofii, avem timp să facem și sosul. Arată bine. Eu m-am luat o tigăiță din asta mică. Așa. Punem puțin ulei ca să dinstuim ceapa. Până punem puțină sare. Așa, să ne mai uităm la astea dacă nu le-am tăiat toate. Acum eu vreau un pic mai mari să rămână, dar acum îl dăm puțin mai tare ochiul. Deci când le-ați întors, dați-l puțin mai tare, că ele deja s-au înmoiat. Haideți să vă tai unul, să vedem cum e. Uitați ce fain e. Vedeți? Ce fain e.
puteți să vă dați seama cât e de bun la gust. Atâta așa gust bun are de la boia, de la condiment, de la toate. Astea sunt micuțe și astea s-au făcut 100.000. Imediat sunt. Până ceapa se face și noi suntem gata. Ca să mutăm aici. Delicios! Să vă arăt că am pus puțină apă pe ceapă ca să nu se ardă. Și acum punem ciupercele. Și le gătim puțin. O să pun puțină boia. Nu, pun puțin usturoi. Așa, puțină boia. Dar nu mult. Și le prăjim așa. Am și puțină vegeta să pun. Haideți că eu le prăjesc și după aia când gata vă arăt. E prăjită la șnițel. Nu știți de ce am pus în asta? Nu-s normală. Aici am măsurat apa și de aia. Deci ne trebuie 200 de ml de apă și un pliculeț de sos din asta. Eu știu că spuneți că nu e sănătos și... Da, nu facem toată ziua. Așa, și asta îl puneam peste ciuperci. Asta în Austria nu îl făceam sosul ăsta, dar în Germania îl făceam. Când făceam friptură sau așa, îl făceam. Mai lăsăm să fiarbă. Eu îmi place să am acasă, ați văzut, cam tot ce nu este pe la noi. Adică să-mi cumpăr. Ce m-a plăcut dincolo, îmi place să cumpăr să am și aici. Dar sosurile astea de la Knorr sunt la magazinele mari. Găsiți. Uitați ce fain se face. Dar acum bine, trebuie să fiarbă. Dar nu mult. De 5-10 minute, nu mult. Și v-am spus că până cartofii sunt gata, suntem și noi gata. Haideți să gust eu. Te dă pe spate. E puțin mai condimentat. De-aia are 3 feluri de piper, dar e super.
Haideți să ne uităm la cartofii noștri, adică medalioanele sau cum, nici nu știu cum le spune. Uitați. Deci sunt gata, ups. Deci avem fix un minut am depășit. Eu acum opresc cuptorul și mă ocup de sos. Și gata și sosul. Imediat. După aia vă fac farfuria și vă arăt. Dar sosul ăsta, 3 feluri de piper, ca așa îi spune, cu îi place mai picant, e super. Revin! Haideți, prieteni, să vă arăt rezultatul final. Deci, am făcut șnițele din ciuperci pleurotus, am făcut gata cumpărate, bineînțeles, medalioane din cartofi gratinați și din ciupercile pleurotus mărunte am făcut sos, le-am prăjit bine și am făcut un sos cu ajutorul plicului Dr. Oetker. De-aia v-am și lăsat la poză ca să-l vedeți, cu 3 feluri de piper. Deci este foarte bun. Puteți cu încredere să-l încercați și dacă vreți serviți așa ca noi cu o roșie, dacă nu, simplu. Dar cartofii au ieșit și sosul a ieșit, bineînțeles tot a ieșit super fain. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye bye!